Lasă cască. Luăm câteva respirații. Tăiem orice legătură cu oricine și orice. Și mai luăm o respirație și scoatem afară orice rezidu energetic, tot ceea ce nu ne aparține sau nu lucrează în interesul nostru cel mai mult. Și mai e o respirație și te gândești la cuvântul relaxare. Într-un moment, număr descrescător de la 5 la 1. Cu fiecare număr pe care îl rostesc, tu îți triplezi starea de relaxare, atât a mușchilor corpului tău, cât și a minții tale, și mergi în relaxare mai adânc și mai adânc și mai profund. 5, 4, 3, 2, 1. Numărela de la 1 la 3, iar tu conectezi telepatic cu partea subliminală a Corinei. 1, 2, 3. Da, o văd. Da, este ea, avem. Ok, mi-a arătat direct o punte cu vieți trecute două, care sunt în strânsă legătură cu viața aceasta. Da. Ca și punte, ca și karma, ca și rezolvare. Mm. Legat Prim. de mamă, în primul rând, Da. apoi de partener. Sunt Ok. tatăl copilului. Hai să le vedem. E experiențele astea. Aia cu mamă. Deci, acum mama o văd că ea era mamă, Mhm. mama era băiatul ei, era fiul ei. Da. Și a fost un copil acolo în urma unui viol, văd. A rezultat. Da. Da. Și a ascuns ce s-a întâmplat, a ascuns sarcina și mai apoi a ascuns copilul. Iar copilul l-a ascuns într-un
centru de copii la o mănăstire, văd, Da. și mergea și îl căuta periodic, fără să știe nimeni. Păi cum a Simțea reușit să ascundă sarcina aia și să nască fără să știe de cine se ascunde? de părinți, se ascunde, Da. avea 16 ani. Părinții nu erau neapărat niște oameni răi, dar erau foarte religioși Mm, și în anumite principii, să zic așa. mm, Mereu îi spunea să nu-i facă de rușine, să nu-i facă de rușine. mhm. Unde era experiența asta și în ce an? Georgia mi-apare ca și țară. Da. 1699 mi-apare. Mhm. Ea se îndrăgostise de un băiat și acel băiat la un moment dat a profitat de ea fără voia ei. Mhm. Băiatul era mai mare? Da, băiatul avea 18-19 ani. Mhm. Și apoi și-a dat seama că a rămas însărcinată și ca să ascundă, nu stătea prea mult pe acasă. Mm. Pe Era unde mai... stătea? Spunea că merge să aducă una, alta, să facă treburi, mai Mhm. mereu afară din casă. Mhm. Mai avea frați aici? Două surori mai mici, ea era cea mai mare. Mhm. Băiatul ăsta era din comunitate, vecin, ceva? Da, Ok. Deci naște, unde naște, fără să fie în părinți? pădure naște, singură. Da. Nu i-a spus nici măcar băiatului tatălui copilului. Nu i-a spus Mhm. nici măcar lui. Nici el nu știa. Ok. Naște în pădure, se descurcă Da, cu se copilul descurcă. Da, și și îl îl duce duce la un... imediat la Da, mănăstire. da. La mănăstire spune că l-a găsit în pădure. Mhm. Nici acolo nu spune nimănui că e al ei. Așa. Ce se întâmplă mai departe? Dezvoltă vinovăție, dezvoltă o milă, să zic așa, față de copil. Îl vizitează periodic. La un moment dat toată lumea află că ea a găsit un copil în Da. pădure și că l-a dus la mănăstirea respectivă și că se îngrijește de el, adică în sensul că îl caută. Mhm. Dar nimeni nu știa cine este. Mhm. Nici măcar copilul, chiar dacă a crescut, n-a știut că ea e mama. Dar a iubit-o, a îndrăgit-o foarte mult și ea pe copil, pentru că mereu venea la el. Era băiat. Da, era băiat. Așa. Și apoi, mai departe, ce se Um, întâmplă? Pe la 10-11 ani ai băiatului, băiatul cere să îl ia de acolo, Da. De să ce? Nu-i crească cu ea plăcea? mai departe. Nu, nu-i plăcea acolo. Cum a fost tratat? În foarte multe restricții în Ah, doctrină, mănăstirea era sis- de maici sau de bărbați? de maici, Da. da, și Așa. Cere nu să-l prea ia. bine, nu-i plăcea deloc. Copilul s-a supărat foarte tare pe ea, Și că de ce nu-l ea ia nu de l-a acolo. luat? Nu. Ea nu? De ce nu l-a luat? Ea între timp și-a făcut o familie, s-a căsătorit, a făcut propria familie și soțul nu voia. Mhm. Avea alți Nu copii? Da, avea alți doi copii cu el și soțul nu-l dorea. Mhm. Nu vrea copii Dar altuia. de ce nu vrea? Bănuia că ceva e în neregulă cu Nu copilașul? bănuia nimica, doar că nu voia copii altuia, doar pe Mhm. ai lui. Da. Păi, ce s-a întâmplat cu copilul? A crescut acolo la mănăstire, dar a dezvoltat o furie și o ranchiună pe ea, Da. pentru Dar ea că nu i-a explicat că nu poate să-l ia, n-are un să-l ducă, eu știu ceva.
Copilul îi spunea că nu-i pasă dacă el nu-l iubește sau dacă el nu îl Mm. tratează cu afecțiune, că e suficient ea. Mhm. Dar ea nu voia să-și pericliteze relația de acasă cu soțul, armonia pe care o avea acasă. Să se certe Mhm. cu el din cauza copilului. Ok. Și apoi a crescut tânărul ăsta, ce s-a întâmplat? S-a plecat de la mănăstire, mă interesează tânăr. Da, Și a ea, plecat la 24 de ani de la mănăstire. da? Și furia a rămas? Da, a rămas și a plecat în altă parte, Nu l-a încât mai să nu, văzut? da, nu s-au mai văzut. Mhm. Bine. Până a murit nu l-a mai văzut. Nu, Ok. Ea a rămas cu vinovăția, da, și-a făcut toate da, procesele astea de conștiință, da? da. Bine. Hai să mergem în cealaltă experiență, a doua, punte. A doua punte văd că ține de karma cu tatăl copilului. Acolo era o femeie amândoi Da? și deci tatăl, PS-ul tatălui băiatului, copilului de azi, acolo e fetiță și ele sunt prietene. Mhm. Și PS-ul, partea subliminală a Corinei. Ok, aici apare un... Deci, ele fiind prietene, partea subliminală bărbatului de azi, acolo își face o familie, dar PS-ul Corinei se îndrăgostește de soțul Mhm. prietenei și el de ea. Da. El văd un bărbat mai moale acolo care îi plăcea de ea, dar n-a avut Curaj. curaj, da. Așa. Iar ea ce Și vroia să facă? Ce asta intenție înainte n-a avea? avut curaj ca să fie cu ea și apoi, A, apoi ei se întâlneau pe ascuns, au devenit amanți. a. Ea, prietena ei a aflat și prietena ei a încercat să o omoare pe ea, să o otrăvească. Dar, din păcate, s-a otrăvit pe ea singură, din Încurcat greșeală. poțiunile. Farfuriile. Aha. Și a Și a murit? murit ea, da. Și apoi ce s-a întâmplat cu ea Au și fost cu ei împreună apoi. A rămas cu el. toată viața? Da, au Ei, aici rămas ei ce au împreună. dezvoltat? Au dezvoltat vinovăție, iarăși ea sau Da, el? și PS-ul, PS-ul lui acolo a dezvoltat ură Pe cine? și dorință de răzbunare. Pe Pe cine? PS-ul Corinei, acolo fiind prietena ei. Păi de ce? Ce vină avea ea că aia a vrut să o trăvească și a murit chiar ea? Cea care, Fosta soție. prietena ei care a vrut să o trăvească pe ea, a dezvoltat ură și dorință de răzbunare. Păi a murit prietena ei care a Da, dar dezvoltat. până să moară a dezvoltat această ură pe A, că ea. știa de ei. Așa. Și apoi de Da. ce a dezvoltat și el? El nu, el n-a dezvoltat. Mă A, el refer n-a la... dezvoltat, la ea vorbește. Da. Păi da, dar ea ce legătură are? Că ura și n-are legătură, nu e în viața asta prezentă. E el prezent în viața asta. Nu, nu. Soțul de... nu soțul, tatăl copilului de azi, acolo era prietena. A, ok, deci nu bărbatul. Bine, bine. Nu Da, am bărbatul. înțeles acum, le-am încurcat. Da, bine. Deci aia a murit cu o ură, Față de da, ea. față de ea, prietena Da, aceea. da. Ok, deci avem doi cu ură în viața Mhm. asta. Două părți Da. subliminale care au Ranchiunul ură și ură. pentru... Da. Unde a fost experiența asta, Eva? Asta apare ca zonă Lituania. Mhm. Și în ce an? Mie 1455.
1455. Ok. Acum, în viața asta, deci au mai avut experiențe, au mai fost puși împreună? De la acele experiențe până în experiența de astăzi? Am mai Peste fost puși părțile împreună, astea? dar nu a fost ca punte cu viața aceasta, cu acele vieți. A fost cu Da, alte teme, cu cu alte teme. alte. Deci nu s-au urât, nu s-au prin alte experiențe. Da, a fost alt bagaj. Alt bagaj karmatic. Da. Bine. Ce se întâmplă? Hai să ne uităm la Consiliul de Încarnare înainte de experiența aceasta, ca și Corina, și vedem cu cine se întâlnește partea subliminală și ce îi prezintă. Adică îi aduce pe tapet Doi astea două, arhoni are în câmpuri și doi arhoni sunt și la Consiliul de Încarnare. doi arhoni. Da, Și tot ăștia sunt și la Consiliu. da, și de atunci e cu ei. Atunci era cu ei, acum este cu ei. Și De acum la Consiliu 74 de vieți e cu aceștia doi. amândoi. Între timp au mai fost și alte entități, dar văd că ei au rămas constanți. Hai să Celelalte vedem atunci entități au fost acceptate, apoi scoase. poate și așa mai Da. departe. Hai să vedem atunci, stai că reconfigurăm traseul. Hai să vedem cum a ajuns, deci cum a ajuns în contract cu ăștia doi. Pe rând, împreună, cum i-a pescuit. Împreună deodată amândoi. Da. Ok, văd o familie de indieni, ea fiind copil mic. Indien de unde? Care indien? Din India sau India, din India? India, Mhm. da. Care au Ia început, copil. da, ea Nu? copil, fetiță, a, Da. cu doi părinți. Părinții au plecat din India în Turcia. Așa. Cam lung drum, da? Da, a durat ceva timp. Au mers din loc în loc, cum ar veni. Da. Și Cu ce mergeau în el? Turcia s-au oprit acolo, au rămas. Cu ce mergeau? Se deplasau oamenii? Um, Cămile, cu... cu ce apucau, cu ce puteau, cu Animale, călare, că pe măgari știe jos, făcut în India. cu animale, cu căruțe, cu Da. fiecare, depinde pe cine întâlnea, pe cine. Dar de Deci ce au diferit. plecat? Dar în Turcia au ajuns când fetița avea 90 ani deja. Da, Deci păi l-a au luat stat tare. în mai multe locuri, Dar mai ei multe de ce au orașe. plecat? De ce au părăsit India? Ce scop? Ah, ea trebuia să se căsătorească cu altcineva, mama ei adică, Da? trebuia să se căsătorească cu altcineva și rămăsese însărcinată cu acest bărbat și a fugit. Și A, cu ăsta, da, deci era da, promisă de părinți altuia și ok, și au fugit de acolo ca să da, scape. da, Bine. Deci aici era iubire între ei doi. da, da. Ajung în Turcia, ce se întâmplă? În Turcia se stabilesc ca viața acolo, trăiesc după aia până la sfârșit. Și aici Turcia se convertesc Da? la, La, pe în ce la an era religie. experiența? Experiența asta o văd în 178. Nu era încă islamul. Um, Dar erau credințe abrahamice. da, Rahați, ce deci credeau ei pe schimbă acolo? complet, Triburi, da, religia de la de cea la, indiană la da, la cea ăștia cealaltă. abrahamici. Da. Bine, deci ei ca să Și de trăiască aici în se aleg. Turcia trebuie să schimbe și religia. Da, Familia asta. și-au schimbat stilul de viață, tot. Mhm. Și fetița a fost Și, și ea, a da, intrat și ea în religia da, părinților. da, da. Bine, și de ce s-a ales cu doi arhoni și nu cu unul? Mai apoi s-a și căsătorit cu bărbat în aceeași religie și aici schimb și a adoptat noile credințe complet. Da. Și de ce Și a venit doi arhoni și nu unul? odată unul văd la convertirea ei și al doilea a venit um, Căsătorie. la căsătoria ei, da, la Mhm. unirea cu soțul, da.
Așa, și? Și de atunci e cu aceștia doi. Da. Bine. De atunci și până acum. Hai să mergem acum la Consiliul de Încarnare, să vedem de ce ăștia doi i-au adus pe tapet sau ce i-au spus, că în viața aceasta va trebui să plătească karme celor două părți subliminale, actuală mamă și actual tată al copilului. Ca să stingă acolo ura lor, Da. ca să acționeze, ea să nu mai le dea lor ocazia de a o urâ. Mhm. Deci ea să se comporte în această viață, bine, și ei totodată să învețe să o iubească și să o accepte și deci au schimbat condițiile de experiență tocmai Mhm. ca ei să dizolve ura și neînțelegerile de acolo. Da. Deși i-a prezentat ei acele două experiențe cu, să zicem, înregistrările în plan fizic. Da, Ce a da, făcut, ce adres. da. Și ea a fost de acord, a zis sigur că dacă parte subliminală e bine ca să rezolvăm aceste energii, să le echilibrăm. Da, mai văd că de acolo a adus și o rușine, în viața în care a dat copilul la Mhm. mănăstire, nimeni n-a știut toată viața că e copilul ei. Dar n-a fost neapărat, a fost și rușine din cauza mentalităților, dar și o vinovăție în același timp și asta a măcinat. Mhm. Și acum când i-a adus pe tapet în contractul nou, au năpădit-o și aceste vinovății rușini. Da, și să le dizolve, să le înțeleagă, Mhm. aici au schimbat rolurile și de această dată schimbând rolurile, fiind invers copilul părinte, aici în viața asta să înțeleagă cumva rolul de părinte sau de supunere în fața unui părinte. Mm. Și peseul mamei de aici să dizolve acea aură, transformând în iubire pentru copilul ei. Doar că mama aici a dezvoltat o grijă extremă față de copil, adică n-a lăsat-o să facă nimic în afara De ceea ce ea dorea. ceea ce ea dorea și credea ea că e bine. Da. Și i-a și controlat în viața actuală Da, toată viața. da, dar asta vine și din faptul că în acea viață, într-o oarecare măsură, și Corina a procedat la fel, a făcut cum a crezut ea, n-a spus deci nu n-a lăsat copilul să trăiască o viață normală de mamă-copil, pentru că ei era frică Mhm. și rușine de ceea ce s-a întâmplat și rușine să fie judecată, frica să fie judecată și nu l-a dus pe copil acasă să trăiască lângă ea, i-a îngrădit Mhm. viața, existența ținându-l acolo la acea mănăstire și lui nu Mm. i-a plăcut. Așa. Și Și acum, într-o oarecare măsură s-au inversat rolurile aici. exact, că Trăind îngrădită de scenariul este condiționarea scris mamei, de da, arhoni tocmai așa, da, da. da? Aici Uh, circumstanțele doar s-au schimbat, dar rolurile parcă sunt la fel, mhm. doar inversate. Da. Eh, cum îi vedea pe arhoni? Cum îi vedea pe arhoni partea subliminală? Îngeri, așa-i Păi, vedea. Da, așa și percepea ca îngeri. bine. Și ei cum se comportă aici la Consiliu? Sunt, să zicem, fermi sau sunt Da, sunt iubitori? fermi, sunt autoritari, în același timp dau senzația că înțeleg, dar ei dacă înțeleg, îți dă senzația că dacă ei înțeleg prin ceea ce treci tu, te ajută să repari lucrurile Mhm. și îți spun ce trebuie să faci ca să repari tu, ca tu să înțelegi și ca tu Ah, să treci peste. ok. Și prin această senzație că ei sunt înțelegători, te face să-i asculți, Și să le înțeleg. asculți sfaturile Da. și Partea coordonarea. subliminală e întreagă, Ela?
Ești la Consiliu și intră întreagă în experiența aceasta? Da, o văd întreagă. Nu Uh, prea a fost fragmentată din ce văd. Da, nu prea a avut fragmente de-a Deci a lungul intrat întreagă. experiențelor. Da. De-a lungul acestei experiențe cu această familie, mamă, tată, că nici cu tata nu s-a înțeles prea bine, uh, are copii interiori, are ceva, fragmente care sunt blocate în spațiu-timp? Nu, nu are. Nu văd. Da. Cumva și-a acceptat rolul și a acceptat scenariul de dinainte de încarnare, Păi toți ca acceptă da, scenariul dinainte de încarnare. nu văd fragmente de copil Bine, interior. bine. Deci a venit în experiența aceasta și acest scenariu cu mult entuziasm ca Da, să că rezolve, stinge. Da, hotărâre. da. Da? Bine, și dacă se uită acum partea subliminală, a rezolvat ceva din ce avea de rezolvat? Prin tot ceea ce a trăit, a simțit? S-a rezolvat situația? Aceste energii s-au echilibrat? Păi acum îmi spune că văzând această încrengătură și puntea și viața aia și viața asta și prin comparație, uh, acum înțelege de ce a trăit ce a trăit cu mama și ce a acceptat și Bine, înțelege de ce s-a întâmplat ce s-a întâmplat, de ce înțelege. mama a fost cum a fost, de ce a acționat așa, Bine, înțelege acum. înțelege, Dar da. s-a rezolvat situația din ce a trăit până acum, că a trăit așa în scenariul ăsta? Scenariul în sine a rezolvat? A echilibrat energiile astea pentru toate O PSE-urile? parte da, o parte da, o parte văd că 40% mi-apare că s-a dus, s-a stins. Adică PSE-ul mamei de aici, din viața asta, s-a răcorit, să zicem. E bine acum. Da, s-a mai echilibrat, Mm. da. Am șters din ură, din răzbunare. Aici nu se putea răzbuna și avea ură pe propriul copil. Mhm. Și atunci, da, asta văd că s-a mai echilibrat, cel puțin la PSE-ul mamei, iar la PSE-ul Corinei înțelege de ce au pus-o în astfel de situații, Mhm. doar că ca și experiențe, zice, parcă mă ține blocată, simte blocaj, adică Mhm. Păi dacă unde e înțelege și îi se pare ok, evoluția, unde e... păi a înțeles, uite, deci A înțelege înțeles, da, scenariu, din punct că de vedere al scenariu scenariului și a karmei, a făcut bine. înțelege, Uite, doar s-a că simte rezolvat. că karmele astea, zice, nu ne țin pe loc din ce ne dorim noi cu adevărat, evoluție, adică ne țin pe loc karmele astea. De unde înțelege asta acum? Cu ce cunoaște acum? De Își unde înțelege că tot ține își pe loc? dorește să cunoască mult mai mult, Mm, în afară de karme, în afară de aceste lecții karmatice. Sunt mm, lecții ale noastre, personale, lecții, nu le numesc lecții, refuz, zice, să le numesc lecții, înțelegeri de la care suntem opriți, zice. Păi de unde știe? Cine a oprit-o? Din ce înțelege până acum și ce am văzut noi până acum în sesiunea asta? Cine a oprit-o să Simte facă ce? ceva mai mult decât i s-a spus. Nu știu exact ce este, dar simt că aceste scenarii mă țin pe loc. Zice, nu știu de la ce, dar simt că mă țin pe loc. Știu că vreau mai mult. Vreau să înțeleg mult mai mult decât ce înseamnă o karmă și o viață. Bine, dacă vrea să înțeleagă, Are o senzație, o percepție, ceva de genul, dar nu știe de unde vine și aha. ce. Bine că vine. Pentru că dacă a venit această senzație, uite că a început să caute, da? Asta e lucru bun. Da. Vreau ca acum să înțeleagă cu adevărat sau să înțeleagă de ce sunt aduse karmele astea, create karmele astea, pentru că dacă cu ceea ce înțelege acum, poate să extrapoleze că dacă înainte de viața asta a trecut la un consiliu și niște domni, ăștia doi îngeri, i-au dat un scenariu, posibil că și înainte de toate experiențele alea care le-am văzut, unde s-a creat această karmă,
A venit tot într-un scenariu dat de îngeri, că doar auzi că de 70 și nu știu cât 4 de experiențe. Da, Ăștia scriu scenarii. Păi și da. atunci, karmele alea care le-a creat și a acționat cumva așa cum a acționat că așa este creația părții subliminale a Consideră că ei? aceste scenarii erau simple experiențe, dar apoi ei, entitățile, le-au transpus în karme. Nu, asta vreau să înțeleagă. Vreau să înțeleagă că și în experiențele alea a venit tot cu niște scenarii scrise. Tot Da, entitățile zice, astea, iar erau, dacă s-a întâmplat ce s-a întâmplat în aceste experiențe, că copilul a fost violată, că a rezultat un copil, că i-a fost rușine, că n-a putut să-l crească, că l-a dus nu știu unde, că a crescut, a dezvoltat furie, acel copil și actuală mamă, că toate alea făceau parte, era tot un scenariu creat de toate ființele astea. Și atunci, care este karma? Ai acționat tu, că ai vrut să-ți creezi tu această experiență sau tu ai venit și acolo, ca și aici, ca un actor să interpretezi un rol într-o piesă de teatru scrisă de ăștia doi. da, asta a spus că viața este un simplu scenariu pe care entitățile l-au transformat într-o karmă. Adică nu trebuia să o transforme în karmă, trebuia să fie o experiență simplă și atât. Și era bună și experiența aia simplă, așa, scrisă de tot de entități în scenariul ăla, să se căsăpească. Mi se părea ok aia. Zice, nu știu ce este ok și ce nu, că nu mai înțeleg nimic, zice. Ea, În sensul că ce vreau eu să înțeleagă? venim să înțelegem lumea asta trăind în Venim să ea, ne căsăpim în lumea asta și nu înțelegem nimica. dar Asta mai e apoi, dovada. da, dar mai apoi entitățile întorc împotriva noastră anumite acțiuni, fapte și ne pun apoi să le tot reparăm. Și asta nu înțeleg de ce fac asta, zice. Acțiuni și fapte care tot ele de la bun început le scenarizează și le creează ca noi să le trăim. Ok, zice, asta nu e problema că ele creează și scenarizează, dar de ce apoi întorc faptele din scenariile scrise de ei împotriva noastră? De ce să Păi le în ale plătim, cui să le zice? întoarcă dacă corpurile noastre, alea care le-am ocupat, au făcut Păi, lucrurile asta astea spune. conform a ceea ce ele vroiau au scris ca noi Da, să asta și facem. spune. De ce să ne creeze, să o inventeze ca și karmă faptele noastre pe care ei ni le-au dat să le facem? Ah. Păi de De ce? ce să o Pentru că transforme în karmă? Acum înțelege că, de fapt, ceea ce ei transformă în karmă este o capcană ca să o țină aici, încarnare după încarnare, să tot plătească, să tot repare, să tot consume, ceea ce ei dau să trăim. și Și ceea ce asta, ei fac multe din da, acțiunile alea, că sau de-aia le am zis fac, pe da, ecranul ăsta cu Antic, vreau să vadă tot ce a da. prezentat, mai ales la Consiliul ăsta, ca fapte ale corpurilor fizice, să vadă în energetic ce se întâmpla. În primul rând scenariile, cum am zis, și Da, în al doilea rând vede evenimentele. partea energetică unde influențează partea fizică, tot. Mhm. Și corpuri, și situații, și evenimente. Vreau să mai vadă ce se întâmpla cu toată energia și emoțiile pe care ea și celelalte părți subliminale care vizate aici, care studiem, ce se întâmpla cu energia care o emanau. Aia de ură, furia copilului, de ura, furia a O prietenei, consumau entitățile, o absorbeau arhonii, vede, îngerii. de ura și furia mamei Da, acum, sau furie absorbeau ce a avut, tot. tot, da? Da. Și atunci, acum ce mai înțelege partea subliminală? Plus. Că, zice, se folosesc de noi. Ca să... Ca să aibă ei hrană, zice. Și atunci? Da, acum se leagă totul, zice. Hai. Și atunci, Da. unde este scopul
cu care noi, părți subliminale, venim pentru prima dată pe această Scopul planetă. există și e motorul tuturor experiențelor, doar că ei îmbracă scopul nostru cu al lor. Doar că Pe al ei, nostru îl țin pe loc, iar exact, scopul lor devine principal. exact, Producerea de energie, de hrană, noi pentru ei, zice. exact, astfel încât ajungem să nu mai știm care a fost scopul, de ce Da. am venit pe aici, ce să facem, să nu mai știm cine suntem, să nu mai știm nimic și să Iar devenim, faza cu uitarea, zice, e un pretext care îl întorc în favoarea lor și în defavoarea noastră. atâta timp cât îți ia informația, Faptul că uităm, zice, când cine ți se ia suntem. informația, când nu mai ai informație, ești legumă. Da. Nu mai poți. Că dacă ai uitat tot, ce să faci? Unde e scopul tău? Că nu mai e, l-ai uitat pentru care ai venit și ai devenit altceva, o baterie. Da. Bine, dacă înțeleg lucrurile astea, vreau să-i vadă aici, ăștia, să vadă stringurile energetice și tot ceea ce pe stringurile astea, cum i-a alimentat și în experiența aceasta pe ăștia doi și pe alții. Da, vede Mhm. Vede Hai să vedem fluxul la... energetic. Da. Hai să vedem dacă implanturi sunt. Da, piept inima Mhm. și lombar, coloană lombar. Mhm. Asta văd. Da. Cine le-a pus să vadă cine a așezat dispozitivele astea eterice? Îngerii. Mhm. Aia frumoși așa? Luminoși, frumoși, cu aripioare, cu giulufi, cu așa, buni și autoritari, dar și buni în interesul nostru. Uite ce au făcut, de ce au făcut, ia să taie legăturile. Oricine și orice. Da, face o rază din pieptul ei, arăt cum să o facă și taie de jur împrejur toate stringurile, legăturile cu oricine și orice. Pe îngeri îi pune de o parte, pe părțile subliminale de o altă parte. Și acum, ce fac îngerii, mă interesează. S-au văzut, ia uite, închiși. Tăiat alimentarea, papa nu, închiși de partea subliminală. Văd că nu iau măsuri, nu zic nimic, așteaptă. Simt că așteaptă să vadă Ce așteptați, mă, ziua de ce vrea mâine? să facă ea, ce are de gând. Păi ce crede ei așa, dacă așteaptă? Are de gând ceva, să zicem, Își în exercită favoarea lor? curiozitatea, zice. Cine, ei? Ea, Ea? Cum își exercită curiozitatea? așa spun ei, că Adică, o lasă să-și exercite curiozitatea. ce curiozitate e aici? Să vadă dacă poate să-i blocheze, dacă să le taie alimentarea, dacă care e Să curiozitatea? vadă dacă poate fără noi, zice. Ok. Păi de ce ei cred că partea subliminală, ia să le spună partea subliminală, mai are dubii că poate fără ei sau nu? Partea subliminală spune sigur că pot fără voi. Voi m-ați ținut pe loc până acum. Și eu v-am dat vouă, v-am alimentat pe voi și nu voi pe mine. Da, eu ați trăit de pe urma mea, zice, nu invers, nu eu de pe urma voastră. Și? Iar acum asta se termină aici, zice, e sfârșit aici. Ia să le spună Iar că arhonii spun, da, e de moment. e de moment. Este pentru acest moment. Ok, Iar momente, spațiu, timp, zice, sunt infinite. exact. Ne Că vedem la în un... alt moment, spațiu, timp, zice. Mhm. Numai că nimic, chiar în univers, nu este în afară criminale, energii, toate se transformă. Nimic nu este etern sau nu rămâne într-o anume stare și energiile. Da. Totul se transformă. În afară de părțile subliminale și sursa primordială a creației.
care Da, sunt eterne. Totul se schimbă. Asta să le spună. Băieți, știm asta, zice, nu trebuie să ne înveți. dacă știu, atunci... Odată ia să vedem, știu, De dacă știu, aceea nu ne revoltăm cu nimic acum, zice. dar știu că odată ce o parte subliminală conștientizează lucruri, conștientizează, crește în conștientizare, înțelege, are informația de care a fost deposedată, atât amar de vreme. Știu că înapoi nu se mai întoarce partea subliminală. Nu mai poate, nu mai este. Nu mai e ștearsă memoria. Are informații. Informația nu mai lasă să se ducă. Zice, părți subliminale ca tine sunteți foarte multe. Așa. Tu nu ești o pierdere pentru da? noi, zice. Eu vorbesc de mere și ei răspund de pere. Da? Ia să le reconstituie forma adevărată, să-i vadă și cine sunt Ela, până când începem să lucrăm. Da, le spune să se arate cu forma lor reală, conform vibrației și ADN-ului lor. Da. Întreabă, e sigură? A? O întreabă dacă e sigură că vrea să vadă De ce forma n-ar lor fi reală. sigură? O iau și la mișto. Sau ne iau la mișto. Da. Da. Zice, poate nu ești pregătită, zice. Serios? Păi prin câte am trecut noi părți subliminale pe aici? Cât ne-au pregătit ei în ghilimele? De toate. Ce n-am mai avea pregătire? De ce n-ar fi pregătită să-i Zice, vadă? neașteptat o surprinde. Și ce dacă? Iar Acum surprinderea, surprinderea, zice, e un punct vibrațional firav, zice. Firav? Da, așa zice. Ce rahat limbă vorbesc ăștia? Sau ce vor să Știu. E filozofia lor. Vulnerabil, zice firav. Vulnerabil. Vulnerabil. Asta e altceva. Bine, deci să le spună partea subliminală că își asumă acest risc. Ia să dea ei măștile jos. Să se arate în splendoarea lor. Da, cum mai vede cu forma lor. Și ce spune partea subliminală? S-a speriat? O mai sperie ceva pe partea? E surprinsă de forma lor, total diferită de forma armonioasă de dinainte. Acum îi vede total opus. Și de ce e surprinsă partea subliminală? De ce o surprinde? De ce cineva cu o formă opus, deci cu o vibrație și o imagine atât de opusă, poate să arate atât de frumos, armonios. Cum pot ei să mențină, zice, această frecvență de armonie, de frumos, dacă ei nu sunt aia, zice? Pentru că au tehnologie. Nu doar asta. Explicația este că imaginea pe care noi avem față de ei este creată prin programare mentală. Bine. Și este ceea ce credem noi că sunt ei. Da, prin programare mentală din și atunci fizic. Ei nu se chinuie să-și arate o altă formă, ei sunt cum sunt, doar noi avem o percepție, o imagine distorsionată față deci de noi ei. îi vedem distorsionat. Noi îi vedem conform credințelor noastre. Bine, dar partea subliminală îi spun altceva. Nu trebuie să o surprindă nimic, pentru că acum când ea a văzut... Acum a găsit explicația, că nu ei se transformă, ci noi credem că ei sunt așa. Deci... Ok, foarte bine, las-o pe asta. Vreau ca partea subliminală să înțeleagă că n-are ce să o surprindă dacă analizează și analizăm atât în energetic cât și în fizic fiecare pom după roade sau și oamenii. Pot să ni se arate că sunt cei mai buni, cei mai binevoitori, cei mai așa. Și așa și în energetic, diverse ființe. Însă noi trebuie să ne uităm la ce fac ei. Și atunci dacă noi analizăm la ce fac ei,
atunci putem să înțelegem cine sunt. Dacă noi ne uităm doar la buclele de ceea ce credem noi sau am fost programați că sunt, la buclele lor sau buclele oamenilor, în ghilimele zic, că se rujează, că se fac, își pun, își meșe, eu știu ce, sâni și de alea, pare că e o femeie, avem o bombă în față, la oameni vorbesc, și entități. Și apoi când începem să ne uităm la ce gândesc ei, ce fac ele, aceste ființe, oricare ar fi ele, putem să ne dăm seama că ceva nu mere, nu corespunde. Nu corespunde masca cu ceea ce creează. Aici vreau să înțeleagă și n-ar fi surprins-o nimic acum dacă ar fi analizat ceea ce, sau și-ar fi amintit, văzând toate aceste experiențe, ce scenarii i-au creat aceste ființe și au pus-o să interpreteze roluri. Și atunci nu mai era surprinsă. Acum se leagă, spune, și Păi da. e totul într-un tablou complet acum. Bine. Hai să dăm sferă cu informație la părții subliminale și să vedem din conștiința adevărată. Da. Și? Da, primește, analizează, desface, se conturează și mai bine totul, acum înțelege mult mai multe. Vede vieți repetitive, vede cum au creat karmele, liniile, scenariile, viață după viață, cum aduceau din vieți trecute imagini doar fără partea energetică a acțiunilor. Vede toată manipularea, zice. Ok. Câte experiențe au avut? 547. De la jumătatea. Să zicem jumătatea, că nu avem nicio normă, dar așa din ce vedem, da, de linii experiențiale. Hai să vedem de ce a venit pe planetă să facă ce scop. Ca parte subliminală a venit. Ultima experiență înainte de Pământ a fost în 5D. A venit, a stat în 4D eteric a Pământului până s-a armonizat un pic cu energia planetei și apoi a coborât în avatare de 3D. Vine de pe Surya, ca planetă de 5D din constelația Vega. Ce avatare avea aici? Feminini. Aveau foarte puține avatare masculine, în special lor. Poartă ca o coroană de soare pe cap. Sunt cele mai vechi, mai în vârstă, să zic așa, ca ani, sunt albastre ca avatare, iar cele mai tinere sunt verzi. Iar ea de care a avut? Albastru o văd aici, e ca și înfățișare, își păstrau tinerețea, nu îmbătrâneau. Se schimba culoarea. Pielea. Da, doar culoarea pielii, arătau vârsta, culoarea pielii arătau vârsta. Umanoide, dar aveau 6 degete, și la mâini și la picioare. Aveau al treilea ochi, aveau 3 ochi mai sus, exact cum știm noi forma aceea de triunghi, dar acel ochi era extrem de sensibil la luminozitate, la lumină în special și la umiditate și îl țineau de foarte multe ori acoperit. Iar această un fel de coroană pe care o purtau pe cap și avea așa ca un soare, raze, era auriu, cu argintiu, canalizau energia acelui ochi. Și o folosea pe interior, la percepțiile interioare. Ochiul ăla. Da.
abilitatea ochiului respectiv și energia lui, fiind foarte sensibil la lumina exterioară. Mhm. Deci îl țineau mai mult acoperit. Așa, Hai. și ce aveau corp emoțional, corp mental? Mai mult corp emoțional, aveau și corp mental, dar nu prea se folosea de el, doar la nevoie. În schimb, avatarele masculine se Corp ghideau mai mult mental. după corpul mental, da. Și Mm. lăsau pe bărbați, pe masculi Se ocupe cu să se ocupe treburile. de treburile mentale, da. Mm. Era un procent mai mic, era un procent de 27-30%, Da, ca și număr față de ele. da. Și ele, preocuparea lor era ce? Visarea, trăirea Nu, interioară. armonizarea. Mm. Armonizarea tuturor cu toți și păstrarea unui echilibru între membrii lor, între specii, între egregori, între regnuri, în Am tot. înțeles tot. Bine. Da. Care a fost motivul pentru care atunci când a lăsat acel avatar a decis să vină în 4D-ul Pământului? Dezvoltarea corpului mental și apoi învățarea de armonizare și a preda armonizarea aici cumva, adică cu această informație de a ști să armonizeze lucrurile, să o aducă și pe pământ, pentru că aici vedea extremitățile, plaja largă de frecvențe pe care se manifestau lucrurile și ca totul să fie în liniște, într-un Și echilibru, pace. era nevoie de armonizare. Da. Și ai uite câtă liniște și pace a fost pe planeta asta. Păi, vin ființe cu astfel de abilități sau cu astfel de intenții, Da. cu calitățile lor, să zic așa, din Exact. experiențele lor, cu această intenție. Acum, Exact. în cât timp reușesc sau nu reușesc să implementeze calitățile sau informațiile lor aici pe pământ, asta e discutabil. Ar reuși dacă nu ar fi Dacă n-ar fi atâta negativitate și mizerie. dacă nu ar fi aceste entități care se pună Păi, efectiv piedice, deci vin și te da. opresc efectiv, nu Păi, doar da. că nu te lasă, te opresc, te închid, te Păi, sugrumă, și chiar încearcă să te termine complet ca să nu faci aia. Exact. Da. Hai să vedem ceea ce vedem peste tot în zilele noastre, da? Binele când ițește. Când ițește așa un colțișor dintr-o sămânță, e călcată, pentru că restul nu vor să piardă ceea ce au, da? Da. În lumea asta. Când Bine. binele, cât e un bine pe aici, pe acolo, așa, răsare, scoate capul, vine și călcat. Exact. Vine Pentru răul și e călcat. Exact. Da. Pentru că răul Vrea să domine. vrea să domine. Asta ce vreau să spun. El are mult ego, înseamnă Da, ego, exact. și ego e iute. E iute de picioare. E Da? rapid. E rapid. Pentru că e frecvența răului aici. Suntem în supa lui. Exact. Și binele trebuie să răzbească, să se zbată ca să poată să existe. Da. Deci ca să faci bine și să fie bine, necesită și un anumit timp ca să te simți bine și să fie bine. Deci necesită un efort. Pe când răul e la el acasă, e natural, totul se desfășoară rapid. Da, pentru că, știi, răul ăsta, eu am, bine, nu mai zic din familie, că dacă n-am spus, tot din familie prin sesiune. Da, am o cumnată care orice își dorea și când și-a dorit, pur și simplu, când, să zicem că eram la masă, în familie, familia soțului, că eu n-am frați, cumnați, chiar și la masă, era prima care se ridica și își lua tot ce era mai bun și umplea farfurie. Da? Și gata, se asigura. Uneori mânca jumătate din tot ce era acolo, la o altă cumnată.
Se făcea, era bine, restul începea să mai ciugulească săracii care mai apucau. Toate, deci toate în familie, a luat toate economiile la toți unchii și nu le-a mai dat înapoi. Unchii de-ai soților, mătuși. Deci incredibil! Acapara tot. Tot, dar știi cu ce viteză? Deci acum, deci nu vedeai, nici n-aveai timp să vezi, să-ți dai seama tu, tolomacul. Ce a făcut? Da, ăsta, care, da, ești cu bun simț, n-ai putea să faci așa ceva. Deci nu există, nici nu vedeai, dispăreau, totul. Deci chiar am văzut asta, înțelegi? Deci incredibil. Bine, revenim. Acum e la partea subliminală, observă, da? Și ce a trăit și ce a făcut. Hai să-i dăm informația că poate să își extragă energia, care experiențe, e la jumătatea experiențelor, dacă dorește să facă, să deschidă un portal, să-și creeze experiențe libere, mult mai multe, astfel încât să-și crească parametrii corpurilor energetici și să capete mult mai mult discernământ, conștientizare, pentru că are avatar încă aici și Pentru are asta a și venit, zice. exact, are, da, și intrând apoi în urma acestor experiențe, poate să-și creeze o experiență mult mai bună prin acest avatar. Vrea? Da. Să-și extragă energia din linia experiențială de pe pământ, să o colapseze cu tot ce a însemnat entități, tot ce am văzut până acum în sesiune și toată linia. Da. Contracte, energii stagnante, blocante, implanturi, tot colapsează. Da, Trece extrage. Da. Purifică energia printr-un zid de lumină. Pură și o Da? integrează complet, da. Îi număr de la 1 la 3, își deschide portal, intră în el și începe să facă experiențe. 1, 2, 3. Intră în portal. 1, 2, 3, 4, 5. Iese afară. Câte experiențe a făcut el? 934. Foarte bine. Parametrii corpurilor înainte și acum. Corp sexual, corp emoțional și corp mental. Da, corp sexual înainte. Oscila între 28 și 45. Acum este la 93. Corp emoțional 25-45. Acum este la 95. Iar corp mental, aici stătea un pic mai bine, între 45 și 60. Și acum este la 97. Bine. Cum se simte acum Ela? Relaxată, zice, degajată, conștiință de vieți, zice, de manifestare, de putere de manifestare, mai înțeleaptă, zice, mai ușurată, ușoară. Foarte bine. Hai cu această conștientizare, cu acest discernământ, condiție energetică, să intre, să-și preia toate corpurile, structurile, să le impregneze și în același timp să curețe corpul mental, corp energetic, corp vital. Da. Da, ok, curăță de jur împrejur totul, toate energiile negative le arde și implantează, amprentează noua energie de vindecare, de regenerare, de înțelepciune, de manifestare și metabolizare rapidă a noilor energii și abundență, înțelepciune, tot înțelepciune spune, ca să înțeleagă toate lucrurile și armonizează acum toate câmpurile. Foarte bine.
să facă sfere informaționale, cu toată iubirea ei să le trimită către toate părțile subliminale care le cunoaște, le-a cunoscut, pe vechea linie, pe actuala linie experiențială și către toate conștiințele care vor să primească această informație. Da, trimite sfere infinite peste tot. Foarte bine. Și hai să vedem dacă mama, parte subliminală, primește sfera. Da, primește. O primește? Da, văd că da. Mhm. Tata primește sfera. Și el primește. PSU-ul tatălui copilului primește. Da, și el primește. PSU-ul copilașului, băiatului. Da, da. Aici n-am văzut că n-a apărut deloc partea subliminală a copilului în sesiune și hai să vedem dacă au avut experiență împreună. 7 mi-apar. N-au fost prea mult. Da, și nu au prea multă karmă. Mhm. Au adus părțile ca să dezvolte karmă. De acum încolo, da? Voiau entitățile, da. Deci un nou ciclu karmatic, o altă parte Da, subliminală, da? da. Bine. Ne uităm pe întrebări. Zice, de ce nu m-am înțeles niciodată cu mama mea? Am văzut. Nici cu tata nu prea. Cu tata a avut experiență. 8 cu tata. Zice, am niște noduli la sân nepericuloși. De ce au apărut? Pauze energetice. Emoții adunate legat de mamă și acest lucru ține de glandele mamare. Emoția legată de mamă, de cum s-a comportat mama și de a fi mamă. Ok. Cum să fiu mamă pe mai departe. Cu ce mi-a greșit mie mama, ce să nu fac eu. Deci legată de, Ca să nu repet. da, și de cum a fost mama cu mine, dar și cum să fiu eu mamă. Ca să nu fiu ca mama. Da, Adică un conflict interior. da, Ce pot face să am o viață trăită la un potențial maxim? Păi, să să trăiască în conștientizezi prezent. și să trăiești în prezent, da? Și Da, să faci ceea ce ție îți face bucurie. în fiecare moment. Fiecare moment. În prezent, acum, în acum. Totul se desfășoară în momentul acum, de fiecare dată. Și dacă învățăm și reușim să ne concentrăm în prezent, să trăim în prezent, totul în jurul nostru se desfășoară acum și atunci, moment de moment, dacă noi suntem bine cu noi, împăcați, fericiți, facem lucruri care ne plac, care ne bucură, atunci și viitorul este unul strălucit și pozitiv, dar de fapt acel viitor tu îl creezi acum, în moment de moment, în acum. Pentru că tu ești atent la tine să te mulțumești și atunci mereu vei fi bine dispus, mereu vei atrage pe vibrația ta bună, pozitivă, totul în jurul tău, de pe acel palier pozitiv, totul vine spre tine. Foarte bine. Astea au fost întrebările. Partea subliminală vrea să meargă în sine mai înalt? Da. 1, 2, 3. Să meargă. Ok, merge în sine de 10. Trimite raze de lumină până în corpurile energetice, le curăță, purifică, regenerează și armonizează. Mai număr încă o dată, mergem în sursa primordială a creației. 1, 2, 3. Aici își caută matricea originală cu care a fost creată ca și conștiință prima, o suprapune peste matricea care vine din experimentare, corectează toate codurile care au fost schimbate, modificate. Activează declarația de suveranitate, o spune cu determinare. ADN nu mai are, că a colapsat linie, da? Nebenefic. Câte experiențe a avut el în univers? 42.700 mi-arată. Nu prea mult pentru sine de 10. Alte universuri? 1. Să-și activeze programul de vindecare și regenerare a tuturor structurilor până în corpul fizic. Da.
Să facă sferă de manifestare, aici în sursa primordială a creației, unde își trimite idei, Da, proiecte, le susține mental, emoțional, energetic, cu acțiune în fizic, până când manifestă. Ne uităm și noi la sferele noastre, ne concentrăm cu lumina și iubirea sursei primordiale a creației. da, Și număr de la 1 la 3, venim aici și acum, fiecare prin canalul ei de abundență benefică, pe care îl curăță, purifică, lărcește. 1, 2, 3. Aici și acum tem orice legătură cu oricine și orice, tot ce am auzit, investigat în această sesiune. Să-și anuleze orice ritual, de orice fel, care a fost făcut pe viața asta, la care a participat sau l-a făcut altora. da. Facă două sfere, Anulează tot. da, generaționale de cea mai înaltă frecvență, să le trimită pe acest arbore genealogic, să ardă toate programele nebenefice care s-au transmis de la strămoși la ea până la copil. Da. Dizolvă pe partea mamei, pe partea tatălui și către copil, absolut tot. Și acum dăm cu bombe, cu lumină și iubire, cea mai înaltă frecvență în casele noastre, mașini, surse de venit, joburi. Da, de pretutindeni se dizolvă toți egregorii, hologramele, amprentele energetice, energiile stagnante blocate, entitățile sunt aspirate pe portal de înaltă frecvență și toate celelalte portaluri, canale, vortexuri de joasă frecvență se închid, se sigilează complet. Mulțumim părții subliminale pentru această călătorie. Opresc